Dă mâncarea aia. Aia dă pula mea. Dă pula mea. Mai am un doi ardei. Ce trec cu pula mea? Mă rup la capitală, așa să nu speria. Nu-i cum arată, mă, mai guardă-i mult. Bă! Nu mai am bani rămâs cu asta. Ustră. Belea. Mai are, mă? Ce dragul de bătute? M-a filmat pe mine, că îmi băga pula în gura ta, să-mi șapca pula. Mai dă-mă un... Ăsta ce mă... Nu e sănătos. A luat-o pe aia cu ardei. Să-i dau gura, bobor. Mă balei pe el, a pus mărul buzele alea mari. Sam! Ieși. Mărule. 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 Bă, dar nu ne uiți la asta, e cum mizerie. Bă. Nota de plată, mărule, ești bun de plată. Ești bun de plată.